Memori și ce faceți, cum mai sunteți. Nu uitați să acest buton de subscribe și să apăsați pe butonul de like. Bine ați revenit la Roblox. Ce mai faceți, cum sunteți? Să dați comentarii dacă mai vreți să ne mai jucăm jocul ăsta sau să ne jucăm Lego Fortnite. Acum, o zi normală în Ohio, dude. O zi normală în Ohio. Ia uitați. Mergeți aici. Dong, dong, dong. Eu analiză să am devenit invincibil. Analiză sau am devenit invincibil. Am devenit... Nu, de ce am băut băutura aia? Mia. Mamă. Da. La revedere. Nu uitați să apăsați, o să închid filmarea pentru că o să ies și o să intru din nou că am băut băutura aia și de aia.